nu poți face o baie la mansardă atunci când panta acoperișului este foarte abruptă și nu ai țevile de așa natură încât să-ți permită să te duci într-o zonă mai centrală a podului mansardat. Ei bine, vreau să vă arăt aici o soluție. În primul rând, trebuie să se țină cont de panta acoperișului la interior după ce acoperișul este izolat, pentru că se vor schimba dimensiunile și în funcție de stratul de izolație se va calcula până la urmă și înălțimea finală a golului de ușă. De regulă, pentru astfel de spații este nevoie de tâmplărie pe comandă pentru că și dimensiunile sunt atipice. Aici, în această mansardă, înălțimea ușii este de 1,80. Se și vede în relație cu înălțimea mea, că nu este foarte mare. Apoi, vreau să vă mai arăt niște trucuri. Se aude ventilatorul pentru că e ventilație mecanică, nu avem fereastră. Aici avem pantele acoperișului și țevile au putut fi trase pe o parte a băii. Acum, e foarte importantă zona de ergonomie. De ce? Majoritatea oamenilor se încurcă atunci când e vorba de aceste pante pentru că nu știu unde să poziționeze obiectele sanitare. De regulă, la băile de la mansardă e mai dificil să puneți rezervor încastrat din cauza tubulaturii, de conexiune cu zona de parter, dar vreau să vă arăt, de exemplu aici, raportat la înălțimea mea și eu am 1,72, că vasul de toaletă întotdeauna trebuie poziționat într-o zonă în care atunci când ești în picioare nu vei da cu capul de plafon. De ce? Pentru că te așezi pe vasul de toaletă ca pe un scaun și atunci e în regulă să pui sub panta acoperișului. Bineînțeles că trebuie să ai grijă și la unchi, dar ideea asta este, adică nu trebuie să puneți vasul de WC doar în zona cea mai înaltă sau cea mai mică. Secretul este să-l puneți într-o zonă în care în picioare, când vă ridicați, nu dați cu capul de plafon. Apoi, la partea de lavoar, la fel. Trebuie să aveți în vedere că atunci când stați în fața lavoarului, ca să vă spălați, vă aplecați puțin, corect? Deci trebuie ca această pantă să fie cumva în acord cu înălțimea voastră. Bineînțeles că persoanele puțin mai înalte vor sta puțin mai cocoșate, dar asta nu înseamnă că nu pot folosi spațiul. Ideea este ca cea mai înaltă înălțime a spațiului să fie folosită pentru activitățile în care noi suntem în picioare. Și de asemenea să luați în calcul o altă dotare a unei băi de la mansardă. Dacă nu aveți loc de duș, nu aveți loc de duș și la revedere. Nu vă încăpățânați să faceți loc de duș pentru că nu o să puteți să folosiți spațiul corect sau o să aveți probleme ulterioare. De asemenea, dacă nu aveți loc de oglindă, nu vă mai faceți probleme unde să puneți lavoarul pentru că nu aveți oglindă. Lavoarul se pune acolo unde aveți loc pentru țevi, traseele de legătură cu următorul etaj, înălțimea în fața lavoarului să fie corectă, iar oglinda o puteți avea una mică, cât e necesar pentru spălat pe dinți, machiaj și așa mai departe, iar mobilierul poate fi gândit cu polițe care să fie la înălțimea potrivită pentru, nu știu, ăsta este un suport pentru periuțe de dinți, dacă e nevoie, sau de alte produse și de asemenea să luați în calcul zona de depozitare sub lavoar. Sper că v-a inspirat această idee cu așezarea obiectelor sanitare într-un spațiu în care ai parte de pantele acoperișului. Ca să fac un rezumat, nu uitați următorul lucru. 1. Nu luați ca reper o baie obișnuită, luați ca reper ergonomia noastră, înălțimea în
zona de acces a ușii să fie cea mai mare, iar obiectele sanitare pot fi plasate sub panta acoperișului și de asemenea luați în calcul că va fi nevoie de o ușă realizată pe comandă de o înălțime adaptată la spațiul disponibil. Sper că vă opriți bine sfaturile acestea și ne vedem data viitoare!